credibilitatea începe să devină dificilă, pentru că multă lume din generația noastră nu a avut reflexul corect de a-și replica achievement-urile din viața profesională în zona digitală. Adică au muncit, au făcut super treabă, n-au vorbit despre asta. Că au zis că nu mă laud, că mi-e rușine, că de ce, pe cine interesează ce am făcut eu? Păi pe future self îl interesează, pe viitorul tu îl interesează ce ai făcut tu. Da? Pentru că fiecare moment pe care l-ai ratat în cariera ta, în business-ul tău, în care ai putut să construiești ceva și nu ai postat, n-ai spus, păi tu ți-ai sacrificat viitorul. Că acum dacă se uită cineva pe LinkedIn și vede o persoană cu 20 de ani de experiență, cu 100 de postări din timpul ăsta, cu achievement-uri, cu proiecte, cu oameni care îi dau acolo review-uri pozitive, e un om care are un istoric, are un track record. Credibilitatea crește. Da, pe când cineva, 20 years at that workplace, punct, și n-are nici poză la profil. Păi l-ai angajat? Sau ai lucrat cu o companie al cărui owner nu e verificabil? Sau câteodată chiar stai și te întrebi oare ce-o scris acolo e adevărat sau doar o scris ca să dea bine la CV? Da, dar sincer... Dacă n-ai văzut nimic. Exact, exact.